merge. Complicat. Nu știu dacă pot să-i pun. Sper să nu cadă. Este așa. Este ok. Mersi. Dragi colegi, stimați jurnaliști, doamnelor, domnișorilor și domnilor, începem manifestarea de astăzi prin onorarea drapelului și imnului Republicii Moldova. Suntem azi aici, în acest loc simbolic, între clădirea Guvernului Republicii Moldova și Catedrala Nașterii Domnului, pentru a transmite un mesaj adresat nu doar rațiunii, ci și sufletului, nu doar minții, ci și spiritului. Un mesaj de acțiune, dar și de speranță. Suntem azi aici pentru a ne lansa într-o bătălie din care să câștigăm guvernarea. Dar acest lucru nu se poate întâmpla dacă nu reușim să cucerim mai întâi inimile oamenilor. Și ce ne spun oamenii? Sutele de mii de oameni cu care am stat de vorbă în ultimii 3 ani. Oamenii ne spun că Republica Moldova are nevoie de o nouă politică, de politicieni noi, de o nouă guvernare. Oamenii vor o Europa aici, la noi acasă. Proiectele noastre, ideile noastre, toate sunt rezultatul a 3 ani de muncă pe teren, în care am adunat toate problemele oamenilor și în care am formulat soluții. Aceste soluții fac parte acum din programul nostru electoral, pe care l-am numit Programul pentru o nouă Moldova. Acum suntem aici pentru ca acest program să devină realitate, pentru a porni în luptă care să ne ducă spre realizarea lui. Partidul Popular de Republica Moldova s-a născut din dezamăgirea majorității cetățenilor acestei țări față de toți guvernanții de până acum, din nevoia acestei majorități de un viitor mai bun și din dorința, voința și puterea noastră de a-l oferi. După cum știți, ne-am ales ca simbol al partidului mărul. E un simbol puternic, un simbol al sănătății, al muncii și al bunăstării. E un simbol care ne obligă, care ne face responsabili, care ne îndeamnă la bine. Dar pentru ca binele acestei țări să se înfăptuiască, trebuie să începem de la modul cum arată statul nostru. Știm cum arată azi și nu ne place. Avem un stat rău construit, corupt,
de interesele personale și de partid, avem un stat în care președintele nu e al poporului, ci al acestor interese, acest lucru trebuie schimbat. Iar noi, Partidul Popular, am început deja să o facem. Suntem primul și singurul partid care am strâns peste 150.000 de semnături pentru a schimba modul de alegere a președintelui țării. Peste 150.000 de cetățeni s-au exprimat deja pentru această schimbare, iar noi o vom face. Viitorul președinte al țării trebuie ales direct de popor, pentru că așa vrea poporul. Viitorul președinte al țării va trebui să dispună de dreptul de a numi în funcție procurorul general, de a numi șefii Consiliului Național Anticorupție, al Serviciului de Informare și Securitate și al Curții de Conturi. Aceste instituții vitale pentru sănătatea și stabilitatea statului nostru trebuie scoase astfel de sub influența partidelor politice și intereselor oligarhice. Partidul Popular din Republica Moldova se pronunță și pentru reforma clasei politice. Vom face ca alegerea deputaților în Parlamentul Republicii Moldova să se facă în baza sistemului electoral mixt. Jumătate dintre deputați să fie aleși pe liste de partid, jumătate direct de cetățeni în sistem uninominal. Deputații trebuie să fie mai aproape de popor, de voința acestuia și să răspundă direct de votul pe care l-au primit. În plus, pentru a reduce și din prețul pe care tot poporul îl plătește pentru a avea un parlament, vom impune ca numărul de deputați să scadă până la 71. Suntem țara cu cei mai mulți parlamentari pe cap de locuitori din Europa. Nu ne mai permitem acest lux. De asemenea, ne dorim și micșorarea numărului de ministere și funcționari cu o treime. Partidul Popular din Republica Moldova va promova în Parlament și legea lustrației pentru a curăța viața politică de moștenirea vechiului regim comunist. Țara are nevoie de politicieni noi și nepătați. Haosul și dezmățul provocate de guvernările de până acum au adus cetățenii acestei țări la limita disperării. În aceste alegeri, poporul împreună cu noi va spune nu corupției, nu sărăciei, nu celor care ne distrug statul. Reforma statului va trebui însoțită și de reformarea și modernizarea economiei noastre. Iar noi, cei din Partidul Popular, știm ce avem de făcut. Știm asta pentru că programul nostru politic și programul nostru electoral a fost construite plecând de la nevoile și cerințele oamenilor, ale sutelor de mii de oameni cu care am stat de vorbă de-a lungul acestor 3 ani de la Constituire. Corupția naște sărăcia, iar sărăcia naște și mai multă sărăcie. E aproape o lege a firii. Am ajuns o țară în care majoritatea se zbate în sărăcie ca într-o mlaștenă. Și știm că de mlaștenă nu te poți scoate singur. Ai nevoie de o mână de ajutor, de o mână întinsă de care să te agăți. Suntem aici, acum, ca oameni, ca echipă, pentru că înțelegem acest lucru și pentru că vrem să ne întindem mâinile pentru a ajuta. Dragi colegi, nu de sfaturi de pe margine au nevoie oamenii, nu de indicații date din fotoliile ministeriale sau parlamentare duc lipsă cetățenii acestei țări, ci de acțiuni concrete și de măsuri ferme, iar noi le putem întreprinde și le vom întreprinde. E crezul nostru, e rostul nostru ca partid. Și vom începe cu ce trebuie să începem, cu agricultura și cu satul moldovenesc. Se spune cu multă dreptate, după vorba unui mare poet de-al nostru, că veșnicia s-a născut la sat. Da, în sat e veșnicia noastră, dar în satul nostru parcă de prea mult timp și sărăcia noastră, iar această nedreptate trebuie reparată. Îi vom ajuta pe țăranii noștri, pe fermierii, pe oamenii satului, din care cu toții ne tragem. Îi vom ajuta nu cu vorbe goale, ci cu fapte concrete.
cu subvenții ca să-și poată cultiva pământul cu folos real, cu bani cu care să-și poată închega, dacă vor o mică afacere care să le aducă profit, dar și locuri de muncă. Vom elimina impozitele pentru orice venit din activitățile agricole, măcar pentru 5 ani de acum încolo. Țăranii noștri, fermierii noștri, au nevoie să respire, să aibă măcar un pic de răgaz, până când roadele muncii lor le vor permite nu doar să supraviețuiască de pe o zi pe alta, ci să producă și pentru viitor, să poată să se dezvolte, să-și modernizeze munca, să facă față și riscurilor care pândesc mereu, dar și competiția de pe piața agricolă cu cei mai mari și mai puternici. Iar dacă vorbim de viitor, vorbim până la urmă de copiii noștri, de sănătatea, de bunăstarea și de educația lor. Nu e permis ca în secolul 21 să avem sate fără școală. Actualii guvernanți ne-au închis școli la sate pe motive că sunt prea multe și scumpe. Fals! Ei își învață copiii în școli de elită, dar nu găsesc 100 de lei pentru un dascăl la sat. Educația copiilor noștri nu e niciodată prea scumpă. Pentru o țară, scump e să ai o populație needucată. Averea noastră nu stă nici în petrol sau gaze, nu stă în minereuri de fier sau cărbune, nu stă în apele mărilor. Nu ne-a binecuvântat Dumnezeu cu acestea, dar ne-a binecuvântat cu un pământ roditor, cu brațe vrednice și cu minți luminate. Pe acestea ne bazăm și pe acestea trebuie să le ajutăm să înflorească. O școală primară în fiecare sat de-al nostru e nici prea scump, nici prea mult. E obligatoriu să fie pentru că e vital. Le vom redeschide sau reînființa. Vom asigura totodată și învățământ de stat gratuit la toate nivelele, dar și cămine gratuite. Câte familii credeți că își permit să-și educe copiii pe bani? De unde bani când abia le ajung multora pentru pâine pe care o pun pe masă? Vom lupta pentru a impune prin lege locuri de muncă garantate pentru absolvenții instituțiilor de specialitate și superioare de învățământ. Tinerii noștri, capabili de performanță înaltă, trebuie să rămână în țară. Educația lor trebuie să le folosească lor, dar și țării care le-a dat-o. Iar pentru cei care vor totuși să studieze peste hotare, vom acorda anual cel puțin 1000 de burse din bugetul de stat. Și nu în ultimul rând, cu respect deosebit, vom reda profesorilor noștri statutul pe care îl merită. Pentru că un dascăl demn de el și de poziția lui înseamnă elevi și studenți bine educați. Și în final înseamnă cetățeni demni și mândri de țara care i-a școlit. Dragi colegi, suntem cât de mulți, știm bine cât de mulți dintre concetățenii noștri nu-și găsesc un loc de muncă aici în țară. Câți dintre ei își caută de lucru printre alte țări, departe de casă, de familie, de cei dragi. Știm totodată și câți dintre ei muncesc aici, dar sunt prost plătiți. Câți muncesc, dar nu câștigă nici cât să le ajungă de la o lună la alta. Câți ajung să se împotmolească în datorii pe care nu speră să le plătească nici de-a lungul unei vieți întregi. Știm că minuni nu se pot face peste noapte, iar noi, cei din Partidul Popular al Republicii Moldova, avem soluții pentru ca lucrurile să se schimbe cu adevărat spre bine. Vă voi aminti aici doar de o singură măsură pe care am gândit-o împreună și care, odată implementată, va asigura începutul unei adevărate reforme în economie și, evident, în privința locurilor de muncă. Este vorba despre o reformă fiscală profundă și radicală. Amintesc aici doar de una din măsurile propuse, și anume de introducerea impozitului unic pe venit, de 10%. M-am referit doar la aceste lucruri, nu pentru că nu ne-ar interesa mai multe. Avem în programul nostru politic și electoral
măsuri pe care le vom lua la guvernare sau le vom impune în viitorul Parlament, pentru toate aspectele vieții noastre economice și sociale și pentru toate categoriile de cetățeni. Pe toate le vom afirma, le vom comunica oamenilor și le vom pune în fapte. Vă chem, dragi colegi, să o facem de acum cu mai multă forță, cu mai multă pasiune și cu mai multă hotărâre. Toate aceste mesaje trebuie să ajungă la fiecare cetățean al Republicii Moldova și nimeni nu o va face dacă nu o facem noi, cei din Partidul Popular, dumneavoastră, cei care vă aflați astăzi aici. Suntem datori să o facem. Pentru asta existăm ca partid, pentru asta ne-am înființat, pentru asta vrem să ajungem în Parlament, pentru asta vrem să guvernăm această țară. Partidul Popular de Republica Moldova este un partid nou, de numai 3 ani de zile, cu mulți oameni noi. Dar avem în rândurile noastre oameni care de-a lungul vieții sale au ocupat funcții de mare răspundere, au acumulat experiență solidă și s-au dovedit a fi profesioniști și patrioți, oameni de care țara are nevoie. Simbolul partidului nostru este mărul, iar mărul este și va fi simbolul protestelor, simbolul viitoarelor schimbări. Noi nu dorim ca poporul nostru să stea cu mâna întinsă. Dorim ca poporul nostru să strângă mâna în pumn și să-i dea jos pe cei care ne fură și ne sărăcesc țara. Hai Moldova, fără hoț și fără sărăcie! Onorată asistență, în continuare îi invit să ia cuvântul și să adreseze un scurt mesaj și pe câțiva dintre colegii noștri din conducerea partidului. Este vorba de domnul prim vicepreședinte a partidului, domnul Cosarciuc, domnul profesor dr. Dumitru Sofroni, doamna candidat Angela Cojocaru și pe domnul președinte a Organizației Tineret al Partidului Popular din Republica Moldova, Ian Lisnevski. După mesajele dumnealor, vom mâna fiecăruia legitimațiile de candidat al Partidului Popular pentru Parlamentul Republicii Moldova pentru scrutinul la 30 noiembrie. Cu aceasta vă mulțumesc. Domnul Cosarciuc, vă rog, aveți cuvântul. Dragi colegi, domnișoare, doamne, stimați jurnaliști, am de deosebită onoare ca să vă salut aici în acest scoar, scoarul Arcului de Triumf, care va fi simbolul nostru în alegerile din 30 noiembrie și simbolul nostru pentru ca noi să triumfăm împreună cu poporul din Republica Moldova. Vreau în primul rând să vă mulțumesc pentru faptul că sunteți aici și vreau să vă transmit toată considerația mea pentru aceasta. Precum știu toții, Republica Moldova nu se află în cea mai bună situație din istoria ei și nici pe cele mai bune mâini. Trăim vremuri grele, amenințați de conflicte la graniță, măcinați de scandaluri interne, presați de constrângeri externe și peste toate acestea guvernați mai mult prost decât bine, mai mult înapoi decât înainte. După mai bine de 20 de ani de independență și de o democrație mai mult pe hârtie decât în realitate, oamenii au ajuns la capătul răbdării, dezamăgiți și de stânga, și de dreapta, și de comuniști, și de așa numiți liberali, și de așa numiți reformatori. Cetățenii acestei țări nu-și mai găsesc un reper. De aceea, Partidul Popular a venit ca să răspundă acelor necesități pe care le au cetățenii Republicii Moldova. Am apărut de nevoie celor mai mulți cetățeni, tot mai mulți în ultimii ani, de a-și lega speranța de un nou început. Iar partidul nostru poate să arate acum, la debutul acestei campanii electorale, că are ce oferi cetățenilor acestei țări și că merită să fie ales.
avem soluții, avem oameni competenți, avem voință. Prea ne obișnuit să spunem că nu se poate. Noi, cei de la Partidul Popular, spunem hotărât, ba se poate. Și eu aș să mă opresc la câteva momente din programul nostru electoral. Agricultura și mediul rural. Se vorbește mult despre agricultură. Toți politicienii care se perendează aici în Republica Moldova au în discursul lor grija despre agricultori. Dar niciunul din ei nu a putut să hotărască probleme pe care are agricultura și satul nostru din Republica Moldova. Când am fost ministrul agriculturii din Republica Moldova, am lăsat în guvern o hotărâre foarte importantă, pornirea crearea programului de crearea infrastructurii post-recoltare. Noi, cu alte cuvinte, centre de colectare. Dar în acești 4 ani nu s-a făcut nimic. Și din această cauză avem situația care s-a creat, că nu putem să ne realizăm producția, că țăranii n-au certitudinea că se pot vinde munca lor care au depus-o. De ce noi suntem un partid hotărât care vom realiza acest deziderat. În afară de aceasta, noi știm foarte bine că banii care se dau de la guvern nu ajung la țărani. De aceea noi venim cu o propunere foarte importantă pentru țăranii noștri să acordăm la hectar 2000 de lei, ca astfel țăranii să-și poată lucra pământ. În afară de aceasta, noi venim cu o propunere foarte importantă, ca în fiecare sat să avem întreprinderi de procesare, să creăm locuri de muncă. De aceea, pentru cei care vor dori să-și facă o întreprindere, să deschidă o afacere la sate, noi vom acorda o primă de instalare 20.000 de euro. Asta le va ajuta ca ei să-și poată organiza o afacere, să creeze locuri de muncă. Și într-o țară civilizată, toată lumea știe că cel mai important lucru este ca să creezi loc de muncă și de ce guvernul trebuie să motiveze pe cei oameni care doresc să facă acest lucru. În afară de aceasta, noi vom promova un sistem de garantare a creditului agricol. Noi știm foarte bine că mulți oameni din la state, cetățeni din Republica Moldova, care doresc să-și facă o afacere, care doresc să împrumute niște bani, dar când ajung la bancă nu au posibilitatea să garanteze aceste credite. De ce noi vom promova acest sistem de garantare a creditului agricol în Republica Moldova? În afară de aceasta, noi vom elimina pe perioada de 5 ani venitul obținut în agricultură. Ca astfel, cei care lucrează în agricultură să aibă posibilitatea să se dezvolte și să-și poată face față competiției. În afară de aceasta, noi, ca Partid Popular din Republica Moldova, ne angajăm să devenim promotorul unui adevărat program național pentru agricultură și dezvoltare rurală. Noi avem un compartiment foarte important, micul business și reforma fiscală. Noi știm foarte bine că cei care doresc să facă o afacere în Republica Moldova trebuie să bată multe praguri, să caute autorizări, licențe, să plătească bani pentru serviciile statului. De ce noi suntem dispuși să promovăm o reformă fiscală foarte radicală în ceea ce privește Partidul Popular din Republica Moldova. Noi propunem 5 mari, măsuri. Prima, impozit unic pe venit și profit nu mai mare de 10%. Impozit zero pentru profitul reinvestit. Impozit zero pentru cei care creează noi întreprinderi și creează mai puțin de 5 locuri de muncă. Și totodată noi milităm pentru aceea ca toate plățile pentru autorizări, pentru licențe, tot ce legat cu serviciile instituțiile state să fie fără plată, fiindcă noi, cei care muncim în Republica Moldova, plătind impozitele cum am plătit și aceste taxe. Dragi colegi, stimați jurnaliști, în final vreau să vă spun că Partidul Popular din Republica Moldova este în stare și poate ca să schimbe situația din țara noastră. Eu permanent am adus un exemplu. Atunci când e un firicel de mălai dintr-o mătură, îl poți rupe foarte ușor. Atunci când e un mănunchi de aceste fire și le pui împreună, este imposibil să le rupem acest mănunchi. De aceea noi, astăzi aici, în acest scoar, trebuie să promovăm un mesaj foarte simplu, că împreună noi putem să reușim. Împreună noi putem să schimbăm situația din Republica Moldova. Hai Moldova să stârpim hoția, hai Moldova să eliminăm sărăcia. Dumnezeu să ne ajute și vă mulțumesc. Permiteți-mi să ofer cuvântul domnului profesor universitar, doctor cu abilitate în medicină, domnului chirurg Dumitru Sofrone.
niște fețe vesele, ce mă bucură faptul. Asta înseamnă că dă dovadă de sănătate. Mult stimată, onorată asistență, dragi colegi, după cum știți, unii dintre dumneavoastră, eu nu prea am făcut politică până acum. M-am dedicat carierei profesionale. Am încercat și consider că am și reușit să ajut oamenii pe poziția mea de medic, pedagog și de manager. Dar în ultimii 23 de ani, dezamăgirea mea față de ceea ce se întâmplă în politica din Republica Moldova, față de modul cum este guvernată țara, a crescut tot mai mult. Așa că am hotărât să mă implic direct în politică. Dar înainte de a o face, am analizat atent toate programele partidelor importante. Iar unele dintre ele chiar și mi-au propus să devin membru. În final, am ales Partidul Popular. Partidul Popular mi s-a părut cel mai aproape de ideile mele și m-am simțit cel mai aproape de oamenii lui. Sunt convins că am ales corect și că Partidul Popular e partidul de care țara are nevoie. Este un partid tânăr, de 3 ani de zile. M-a atras la Partidul Popular accesul deosebit care îl pune pe agricultură și pe dezvoltarea mediului rural. Suntem o țară agrară, iar agricultura și e sectorul nostru cel mai important, deoarece este forța și promotorul economiei naționale. M-au atras și politicile pe care Partidul Popular le promovează pentru încurajarea și dezvoltarea întreprinderilor mici și mijlocii din mediul rural, care cu părere de rău au fost ignorate până acum. Și nu în ultimul rând m-a atras preocuparea partidului nostru pentru politice sociale din domeniul educației și sănătății. Și despre aceste domenii vreau să vă spun acum câteva cuvinte. Pe lângă agricultură, sănătate, știință și educație, n-au fost niciodată o adevărată prioritate pentru guvernanții de până acum. Finanțarea sistemului de sănătate până anul 2004 s-a efectuat doar după principii ce mai rămâne din buget. După trecerea la medicină prin asigurare obligatorie, este necesar de a individualiza polițele de asigurare, pentru că cei mai mulți bolnavi nu-și permit să achiziționeze medicamente pe care le au nevoie. Vom impune ca măcar medicamentele pentru pensionari și copii să fie gratuite, iar în fiecare sat vom asigura prezența unui medic de familie. Examinarea medicală a copiilor din instituțiile preșcolare și școlare va fi de asemenea gratuită și calitativă. Va trebui ca partid, când vom ajunge la guvernare, să refacem imaginea sistemului de sănătate prin corelare reformei de asigurare medicală obligatorie la standardele de înaltă calitate și moralitate. Costul poliței de asigurare medicală obligatorie va trebui să corespundă cu serviciile de calitate incluse în pachetul minimum garantat. Vom pleda pentru mărirea salariilor și pensiilor atât a medicilor cât și a pedagogilor. Partidul nostru va pleda și pentru aplicarea unui impozit special la produsele de tutun și alcool, pentru ca mijloacele acumulate din aceste impozite să fie alocate pentru finanțarea programelor pentru susținerea bolnavilor care suferă de boli gravi sociale, cum este oncologia, tuberculoza și vici-infecțiile. Despre acest lucru am vorbit din anii 1996. Acestea sunt doar câteva dintre prioritățile noastre sociale, educaționale și de sănătate. Pe celelalte le vom dezbate și le vom comunica de-a lungul acestei companii. Dragi colegi, vorbiți cu oamenii,
și convingeți-i că Partidul Popular este o alegere sănătoasă. E cea mai sănătoasă alternativă la guvernanții de ieri și de azi. Deci, stimați concetățeni, votați mărul. Doamne ajută în toate! Mulțumesc, domn profesor. Permiteți-mi să îi dau cuvântul doamnei candidat Angela Cojocaru. Bună ziua! Sunt psiholog și ar trebui să maschez emoțiile, dar nu pot. Fiindcă asistăm cu toți la o sărbătoare. La o sărbătoare de suflet, dar și o sărbătoare a neamului. Fiindcă suntem aici, colegii, susținătorii acestei deosebite formațiuni Partidul Popular de Republica Moldova, formațiunea care și-a propus o schimbare de durată, de perspectivă. Nu prin promisiuni goale, neargumentate, promisiuni manipulatorii care au avut drept scop doar de a aduce cât mai mulți votanți de partea unei formațiuni, ci prin promisiuni bine argumentate. Cine a avut posibilitatea? Și rog toată lumea să citim în detalii programul acestui partid. Este un program extrem, exagerat de realist. Și denotă faptul că a fost elaborat de o echipă de profesioniști, de o echipă de gospodari, de o echipă de patrioți adevărate acestui neam, care își doresc cu adevărat o schimbare. Toate cifrele incluse în program au un suport real, economic, social și politic. Nu sunt cifre de dragul minciunii și de dragul manipulării acestui popor care deja nu mai crede în nimeni. Cred că toată lumea știe că nimeni nu mai crede că poate veni o schimbare. Schimbarea poate veni. Eu sunt pentru prima dată în politică. Am fost toată viața mea doar profesionistă. Cred că am reușit să realizez mult. Așa îmi pare mie și cred că așa crede și lumea. Dar un loc special l-a ocupat activitatea mea în domeniul sectorului social și în domeniul protecției sociale. Situația este dezastruoasă. Și cred că în momentul când programul partidului un loc special îl ocupă protecția socială a persoanelor social vulnerabile, a fost momentul care m-a provocat în mod special să mă implic cu sufletul, cu toate cunoștințele mele și cu tot devotamentul meu care l-am pentru acest neam. Eu vă doresc și vă sugerez la toată lumea, de momentul când am avut curajul să ne lansăm împreună într-o formațiune nouă, tânără, o formațiune care a reușit să se mențină datorită profesionalismului, haideți să avem curajul să transmitem tuturor acest mesaj. Partidul Popular de Republica Moldova este cea mai bună șansă și este o șansă reală pentru schimbarea de perspectivă în această țară. Să avem curajul să trecem pragul electoral, să avem curajul, fermitatea și demnitatea de a demonstra că în această țară pot să activeze și profesioniști și oameni incoruptibili, oameni care au reușit să demonstreze că și-au păstrat verticalitatea sa morală pe tot parcursul activității profesionale și sociale. Eu vă doresc succese, puteri și mărul este un produs anticancerogen, foarte puternic pentru cei care sunt domnii doctori aici. Haideți mărul să fie acela care va începe stoparea și distrugerea cancerului social și economic, fiindcă dacă se răspândesc mai departe metastazele, știți că cancerul mai bine să-l trateze în stadiul 2 sau 3 și nu în 4. Da. Haideți să încercăm să arătăm că pot fi în Moldova politicieni incoruptibili, profesioniști, cu mult devotament și adevărați patrioți acestei țări. Eu vă doresc succes și votăm mărul, fiindcă este produsul nostru național, fiindcă ne reprezintă și ne reprezintă. Multe puteri, curaj și într-un ceas bun. Dumnezeu să ne ajute! Mulțumesc, doamna Angela. Permiteți-mi să-i fac cuvântul președintelui Organizației de Tineret a Partidului Popular din Republica Moldova, domnului Ian Lisnevski. Mulțumesc, dragi prieteni! Sunt bucuros să vă văd astăzi la lansarea oficială a Partidului Popular din Republica Moldova în campania electorală. Zic că nume oficială deoarece
Partidul Popular din start, din 15 aprilie 2011, din primul congres, s-a lansat ca un partid activ și pe parcursul acestor ani a dat dovadă că este unicul partid care apără cu adevărat interesele poporului și reprezintă voința poporului. Îmi aduc aminte cum tinerii, cu susținerea grupului de inițiativă, au făcut primii pași pentru a crea o echipă care și-a propus să transforme Republica Moldova într-un stat modern, ca orice om, ca orice tânăr să aibă o viață demnă și asigurată. Acești 3 ani au fost perioade extraordinară și plăcută, alături de o echipă fenomenală, o perioadă plină de evenimente, flashmob-uri și emoții. Prin sute de acțiuni, Partidul Popular a dat dovadă că unul din scopurile sale principale este susținerea și dezvoltarea tineretului din Republica Moldova. Și iată ce realizări noi am obținut în ultimii ani. Cu susținerea Partidului Popular, peste 50 de tineri au avut posibilitatea de a continua studiile superioare. Peste 100 de tineri au găsit locuri de muncă, aici, acasă, lângă părinți și prieteni. Prin sute de acțiuni, ca un dar naște o zâmbet, suntem alături de voi, școală la control. Tinerii Partidului Popular au arătat că nu sunt indiferenți de ceea ce se întâmplă în țară, că tinerii Moldovei sunt gata singuri să-și aleagă viitorul care a fost furat în mod obraznic, la început de tiranie roșie și acum de corupție. Sunt lucruri mici pentru țară, dar consider că suficiente pentru organizații de tineret a unui partid extraparlamentar. În plus, după cum se zice, lucruri mari au început mic. Acum aș vrea să mă adresez tuturor cetățenilor din Republica Moldova. Cred că pe parcursul acestor ani Partidul Popular a dat dovadă că suntem un partid a faptelor, ci nu a vorbelor și a promisiunilor. Și pentru a avea un rezultat mai mare, avem nevoie de susținerea dumneavoastră. Avem nevoie de votul dumneavoastră de încredere pentru a realiza programul nostru, programul O Nouă Moldovă. Pentru că un program unde se regăsește fiecare cetățean, deoarece fiecare cetățean, ca și fiecare tânăr, este pentru învățământ gratis și contra închiderii școlilor. Fiecare tânăr este pentru asigurarea tinerilor specialiști cu un loc de muncă și contra la salarii mizerabile, pentru indemnizații pentru tinerii familii și contra la prețuri mari pentru întreținerea copiilor. Suntem pentru un viitor decent aici acasă și contra la hoții și sărăcie. Suntem pentru Partidul Popular și contra la trădători. Eu sunt pentru un viitor al Moldovei alături de voi. De cei care doresc o viață stabilă, demnă aici în Moldova, alături de familie, singur creând viitorul său. Pentru că Moldova aparține poporului. Și astăzi, și pe 30 noiembrie, este timpul când Moldova va fi întoarsă poporului. Și acum, aș vrea să vă întreb pe voi, ce vom face cu hoții cei de la guvernare? Ce facem cu trădătorii? Ce facem cu cei care au furat viitorul nostru? Ce vom vota pe 30 noiembrie? Merul! Merul! Vă mulțumesc! La final aș vrea să zic cuvintele lui Edmund Burke. Singurul lucru necesar pentru triumful răului este ca oameni buni să nu facă nimic. De aceea, astăzi, noi avem așa țară. Și dacă noi, împreună, nu vom spune lor, stop, opriți-vă, și nu vom vota Partidul Popular, atunci este responsabilitatea noastră. Dacă dorim o nouă Moldovă cu care să ne mândrim, atunci votăm merul, votăm Partidul Popular. Vă mulțumesc! Aceasta este echipa tânără, aripa tânără a Partidului Popular, acesta este viitorul țării. Stimați prieteni, permiteți-mi să începem procedura de mânare a legitimațiilor. Odată cu legitimațiile, fiecare candidat va primi în dar un măr care va fi simbolul și călăuza pentru fiecare din noi în campania aceasta electorală și sunt convins că este viitorul schimbărilor în Republica Moldova.
Nu? Bine? Mai jos? Lasă și Butnaru Eduard, municipiul Chișinău. Șușu Ana Maria, raionul Soroca. Asentiu Vadim, raionul Rușcani. Ciobanu Petru, raionul Cimeșlie. Juravleu Vadim, municipiul Chișinău. Cebotari Natalia, municipiul Chișinău. Pățănou Mihaela, raionul Friulei. Tataru Irina, raionul Iedineț. Cecan Mihail, raionul Iedineț. Solonar Ion, municipiul Chișinău. Moroz Ana Maria, raionul Iedineț. Talmaș Valentin, municipiul Chișinău. Grini Ilnona, municipiul Chișinău. Cuccea Liuba, municipiul Chișinău. Coliban Emil, raionul Pălești. Ionel Petru, raionul Nisporeni. Clujnikov Angela, raionul Orhei. Porupin Mariana, raionul Dubăsari. Todorov Vitalie, raionul Nisporeni. Vasile Ostrovski Olga, orașul Chișinău. Juravski Vasile, raionul Neninoi. Pleșcanu Eugenia, raionul Vodeni. Răscazov Igor, municipiul Chișinău. Cârștea Znaida, municipiul Chișinău. Mardar Mihail, raionul Ungheni. Budiștean Olga, raionul Neninoi. Dorožneac Maria, municipiul Chișinău. Bagarenko Pavel, raionul Friuleni. Moldovan Svetlana, raionul Lăndușeni. Calistru Sergiu, raionul Telenești. Palade Ana Maria, raionul Ialoveni. Cucoș Boris, orașul Sângerei. Bizericanu Alina, raionul Șoldănești. Lisnevski Oleg, raionul Iedineț. Glonța Angela, raionul Nisporeni. Moroi Vasile, raionul Florești. Todorubai Vasile, municipiul Chișinău. Grosu Tatiana, raionul Florești. Borta Lora, raionul Râșcani. Popa Ștefan, raionul Răzina. Antoniu Eugenia, raionul Liova. Cumeniuc Marina, municipiul Bălți. Lungu Ion, raionul Neninoi. Copeac
Denis, raionul Iedineț. Grinciuc Galina, raionul Hâncești. Casapu Simeon, municipiul Chișinău. Nimerencu Andrean, orașul Glădeni. Budei Ina, raionul Iedineț. Bejan Vladimir, municipiul Chișinău. Vieru Ștefan, municipiul Chișinău. Bagrin Vasile, raionul Cantemir. Ghecean Pisnic Gheorghe, raionul Hâncești. Poleluni Vladimir, municipiul Chișinău. Grasu Svetlana, raionul Iedineț. Petrov Iuri, raionul Briceni. Stamate Ion, orașul Drochea. Moroz Andrei, raionul Soroca. Codrean Natalia, municipiul Chișinău. Rusu Ion, municipiul Chișinău. Cebotar Gheorghe, municipiul Chișinău. Slivinski Andrei, municipiul Chișinău. Lachi Valentin, municipiul Chișinău. Brăilu Valentin, municipiul Chișinău. Musteața Arteom, Raioșul Ungheni. Achiri Gheorghe, raionul Briceni. Stegărescu Lidia, raionul Telenești. Nastasiu Oleg, raionul Nisporeni. Anton Vasile, raionul Ocnița. Racu Grigore, raionul Dubăsari. Andrischi Victor, raionul Orhei. Golovatinski Eugeniu, raionul Priuleni. Balan Leonid, raionul Rezina. Galiț Oleg, raionul Fălești. Melega Ionel, raionul Ialoveni. Cocosu Pavel, raionul Drochea. Jușcov Viorel, raionul Călăraș. Pușcaș Ion, raionul Dondușeni. Filip Gheorghe, raionul Glodeni. Cebotar Iuri, orașul Șoldănești. Becenaru Victor, orașul Sângerei. Tamaci Nina, municipiul Chișinău. Cucălev Ion, raionul Leova. Guțu Vasile, raionul Rușcani. Recăuțeanu Mihail, raionul Pălești. Plăcintă Vasile, raionul Hâncești. Crețu Ion, orașul Iedineț. Iavorski Ion, raionul Florești. Pasat Dumitru, raionul Cantemir. Coman Nadejda, orașul Neninoi.
Săcari Iuri, municipiul Bălți. Cojocar Angela, municipiul Chișinău. Mărzenco Vasilie, raionul Strășeni. Luncar Alexandru, raionul Drochia. Wisniewski Ian, raionul Edineț. Sofronie Dumitru, municipiul Chișinău. Posarciuc Valeriu, municipiul Chișinău. Oleinic Alexandru, municipiul Chișinău. Mai așa ca să facem poză. Mai strâns. Mai strâns puțin, da? Haideți mai strâns, domnul... Anunțat. Da, Olenic. Așa. Cum? Facem o poză aici, nu? Da, Olenic, știți? Da. Bravo. Putem mai sus, facem o poză. Mai aproape, vă rugăm. Stimați reprezentanți ai presei, onorată asistență, vrem să vă mulțumim foarte mult pentru prezența dumneavoastră la acest eveniment atât de important pentru echipa Partidului Popular. Vrem să ne dorim ca ceea ce am spus astăzi în fața dumneavoastră și aceea cu cine am pornit în această campanie electorală, programul Partidului Popular pentru o nouă Moldovă să fie într-adevăr un început real și care este atât de așteptat de către cetățenii Republicii Moldova. Programul pentru Moldova, pentru o nouă Moldovă, este într-adevăr așteptările cetățenilor după 3 ani de discuții cu sute de mii de oameni. Și acum vreau să rog pe toți, hai Moldova, pentru fără sărăcie și fără hoț. Votați mărul! Votăm mărul! Votați mărul! Hai, mai aproape toți, ce faceți? Hai, faceți ceva! Ridicăm merul în sus! Toți! Votați mărul! Votăm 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 mărul! Așa să ne ajute Dumnezeu. Vă mulțumesc foarte mult la toată lumea.